Ana închise ușa cu mâinile tremurânde, încercând să își recapete calmul. Fotografia o aruncă pe masă și se gândi să plece, dar ceva o împiedica. O senzație ciudată, ca și cum nu mai era singură în apartament. Se îndreptă spre dormitor și, instinctiv, privi spre tavan. Pașii reîncepuseră. Încercă să ignore sunetele, dar de data asta ceva era diferit. Sunetele nu mai veneau de la etajul 8. Veneau din dulapul ei. Ana se opri, inima bătându-i nebunește. Cu o mână tremurândă, întinse mâna spre ușa dulapului și o deschise brusc. Nimic, doar hainele ei. Dar în oglinda de pe ușă văzu clar. În spatele ei, în cameră, cineva stătea nemișcat. O siluetă palidă, cu fața acoperită de umbre, o privea fără să clipească. Ana se întoarse cu un țipăt, dar camera era goală. Totul părea la locul lui. Cu respirația sacadată, își luă telefonul să sune pe cineva, pe oricine. Dar ecranul telefonului era deja aprins. O aplicație de înregistrare fusese pornită. Cu teamă apăsă play. Din difuzor se auzi o respirație sacadată. Vocea ei șoptind în întuneric. Cine ești? Ce vrei de la mine? Apoi, o altă voce răgușită, parcă venind de foarte aproape. Ți-am spus. Eu locuiesc aici primul.